Există locuri care te cheamă, înainte să fii ajuns vreodată acolo. Pentru mine, Marocul a devenit un vis în clipa în care m-am urcat pentru prima oară pe Africa Twin. Din acel moment, am simțit că, într-o zi, voi ajunge cu motocicleta în deșert. Nu știam când, nu știam cum, dar știam. Sunt dorințe pe care nu le poți exprima în cuvinte, le simți. Iar când dorința e adevărată, Universul găsește o cale. Pentru mine, acea cale a fost Motul România. Când am văzut concursul Motul te trimite în Maroc, am știut că trebuie să încerc. Era probabil singura mea șansă să văd Marocul anul acesta. Și am câștigat. Mani, Bogdan și Motul m-au ales pe mine. Iar dintr-un vis, Marocul s-a transformat într-o poveste reală. O poveste în care am avut alături oameni extraordinari, locuri care îți tăie respirația și momente care nu se vor șterge niciodată. A fost mai mult decât o călătorie. A fost o experiență care va rămâne cu mine pentru totdeauna. Gata cu pregătirile, africana e curată, lanțul uns, totul pus la punct. Aștept cu nerăbdare să vină băieții să o ridice, ori să o ducă cu platforma până în Spania, iar eu o să zbor. De-abia aștept să ne revedem. Ce faci, Max? Mai ai răbdare? Eu nu mai am răbdare. Am trecut cu bine de vamă și abia acum încep să realizez că toate astea chiar se întâmplă. Sunt pe continentul african, prima dată când părăsesc Europa. Totul e nou, diferit, intens și, sincer, exact asta îmi doream. Sunt tare curios ce urmează. Ne îndreptăm spre Chefchaouen. Mamă, dar nu m-am gândit că o să văd așa ceva prea curând. E un fel de talcioc, dar la alt nivel. Original. De pe aia se îmbrățișează, petrecere. Aveam de dat noroc.
luat un covor din Maroc și nu doar atât. Mani mi-l pregătește. Chefchaouen-ul a fost un orășel simpatic, destul de aglomerat, dar în același timp liniștit. Perfect pentru prima zi în Maroc. Astăzi ne îndreptăm spre Fes, unde ne așteaptă un tur ghidat prin Medina. Până să ajungem acolo, urma să experimentez ceva ce nu credeam că voi face vreodată. Dar imaginile vorbesc de la sine. Urmează imagini care pot fi sensibile pentru unii dintre voi. Cum este, Iulian, mielul? Mai bun ca porcul? Mai bun ca porcul, chiar. Și foarte proaspăt. Dacă ar ști copiii ăștia cine-i Mani. Am foto. Am foto. Așa, oricum. Bye bye. Bye. Goodbye. Mă sper să primești eu de aici. Mișto, mișto. Băi, Mani, bă, învață să te dai cu moto. Pe care îl observ rapid este cât de mult le place localnicilor să interacționeze cu motocicliștii. Majoritatea sunt prietenoși și bine intenționați, însă, ca peste tot, mai există și excepții.
Ajungem în Fes și începem vizita direct în Medină, la tăbăcării, un loc cu mirosuri și culori puternice, unde pielea se lucrează ca acum sute de ani. De acolo continuăm prin labirintul de străduțe, plin de meșteșugari. Ce mă impresionează cel mai mult sunt fierarii și cei care lucrează metalul. Eu, obișnuit cu ateliere moderne, îi văd aici lucrând desculți, cu mâinile goale, doar cu un ciocan și o nicovală. Și asta chiar mă impresionează. Oameni simpli, dar niște artiști adevărați. Pe drum, trecem și pe lângă Al-Qarawiyyin, considerată cea mai veche universitate din lume, ascunsă în mijlocul acestui labirint vechi de secole. Plecăm din Fes și ne îndreptăm spre Midelt, unde vom dormi în casa unui berber. Drumul ne duce prin Ifrane, dar înainte de oraș intrăm pe o scurtă porțiune de off-road printre livezi de meri. E nașpa că-s pietrele astea printre și mă intimidează un pic. Mai dau o tură. Ce ai făcut, Ilian? I-ai aruncat cu pietre în motor la om. Am dat cu pietre la motor. E normal, mă, Hai că trag eu dacă nu. Așa, da. E ok, e ok. Nu e nimic important. Opa! Ia uite aici. Ia uite-o. 95. Droguri. Avem șoseta ambibată a lui Iulian cu benzină. Fiecare cu problemele lui. Băieții repară acolo capacul. Eu trebuie să-i dau cu spray de lanț la africane. Eram destul de dezamăgit după ce capacul motorului s-a spart. Credeam că aventura pe ziua de azi s-a încheiat, dar băieții l-au lipit bine și am putut continua drumul. După Ifrane, traversăm o zonă împădurită, unde, teoretic, ar trebui să vedem multe maimuțe. De data asta însă găsim doar una, dacă nu ne punem și pe noi în calcul. Bă, ați văzut mai mult aici? Uite aici, asta pe piatră. Și acum vine surpriza zilei. Mani ne duce pe o porțiune din traseul Rally du Maroc, exact porțiunea de prolog pe care a concurat cu o săptămână înainte. Elai! Mă! Așa, da! Cât de tare!
fain e aici, incredibil! Uai, ia bă! Asta așteptam cu nerăbdare de când am știut că ajung în Maroc. Aventura, praful, adrenalina. Ce rău e când e praf, bă, acum nu mai îmi place, că nu mai văd. Să mergem pe urmele lui Mani a fost o satisfacție și o bucurie enormă. ADAC de Maroc. Când bate vântul așa din lateral. Erai tu cu Bogdan în față la un moment dat. Bă, frate, nu mai vedeam la 2 metri, o droin să o las foarte încet, că nu mergeai așa ca măgarul prin ceață, vorba aia. L-am găsit. Acolo, pe mijloc, telefonul. Cum e? E spart? E spart. Numai un pic? Da, da, știu. Stai să vedem dacă e spartă. Da, e îndoit. Hai că vin cu el. E îndoit. Casa berberului a fost incredibil de primitoare. Mâncarea bună, liniște, iar noaptea am dormit ca acasă. A fost o pauză perfectă înaintea celei mai așteptate zile. Ne îndreptăm spre Mezuga, trecând prin spectaculosul defileu Ziz.
Mezuga ne așteptau baghiurile pentru o tură prin dune, iar la finalul zilei urma să dormim la bivouac sub cerul deșertului. Bogdan spera să renunț la ideea de a intra cu Africa Twin în dune, dar nu scapă el de mine chiar așa ușor. Avea să afle asta în următoarea zi. Da, sigur. Da, mi-e frică că îi faci concurență lui Mani. Se închide, bă. Hai. După noaptea petrecută în jurul focului, pe ritmuri de tobe berbere, mă trezesc cu un singur gând. Azi intru în dune cu Africa Twin. Mă simt pregătit și, sincer, fierb de nerăbdare.
Da, dar și la mine oricum vorblează. Am intrat destul de încrezător, dar nu a durat mult până am rămas împotmolit în nisip. Că am rămas repede împlântat. Bogdan mă avertizase cu o zi înainte cât de dificil e cu o motocicletă de adventure grea. Dar, avându-l pe Mani lângă noi, ne-am permis să încercăm. Am venit prea încet pe asta. Am parcat frumos aici. Și aici intervine Mani, omul care a câștigat Dakarul de mai multe ori, urcă pe Africa Twin, o turează la maximum și o scoate din nisip ca și cum ar fi nimic. Dă-te, Mani, cu ea! Băieții, cu ambreiajele să aveți grijă, să nu bagi mâna în ambreiaj. Deci i-ai dat drumul, Îi dai să fie gas. la blană, dar să nu mai bagi mâna în ambreiaj. România. Franța. Germania. Uai, ce-am sărit! Îți bine, nu m-am lovit rău. Eram atât de concentrat să urc duna, încât nu m-am mai gândit și la ce urmează după. Am sărit, am aterizat direct în roata față și m-am trântit pe substratul tare, fix pe partea cu clavicula mea ruptă de 2 ori. Da, am dat un pic cu șoldul, dar nu tare, e ok, stai liniștit. Na, nici vorbă. Da, și eu am filmat oricum. Deci ești ok. Da, sunt ok, stai liniștit că... Am scăpat ușor, doar cu o durere de șold, pe care, sincer, îmi era și un pic rușine să o afișez. Nu, că eu am sărit direct. Stai, Mani, să ridic și eu. Stai, să ridic și eu, ai răbdare. Nu te chinui singur, stai un pic. Stai că mă pun așa. It's okay, all good. Hai pe cric. No, but it's all good. No problem. Hai să beau un pic de apă, că mi-e o sete. Da. Eu am sărit până aici, vezi? Aici am sărit, aici mi s-a comprimat tare fața și m-a aruncat un pic așa pe dungă. Mai dați o tură că eu îmi leg prima oară bagajul ăsta. Ok. Hello? Nu mă doare nimic. Quad? Avec les quads dans le deserto. This is quad. I don't need it. Hablar español? No. English? German, little bit English, German. Polonia,
Dobre. Curva Bober. Romania. Honda. This is GPS? No, it's microphone. Microphone. This is big. It's big. Bravo. It's very big. De la route. Bravo. Ok, guys, bye bye. لا تتعود نهاية. باي. Nu, e tot ok. Se-mi îndrept un pic ghidonul. Chestia e, nu-i vorba că e îndoită janta, dar cauciucul are așa o bolfă mică. Uite aici. Vezi că are bolfă asta. E moale acolo, e... Da, nu, probabil acum am văzut-o, da. Încerc să-l urmăresc pe Mani. Pentru el pare simplu, pentru mine era deja destul de greu. Trânda de mai devreme mi-a dat serios de gândit și începuse să-mi fie frică. Și nu frică de oase rupte, ci de situația în sine. La ce spital te duci? Ce faci cu motocicleta? Cum ieși de aici, din mijlocul dunelor? Abia atunci am înțeles de ce Bogdan își făcea griji. Pentru că, într-un fel, se simțea responsabil pentru toate astea. În momentele alea chiar mă simțeam ca fratele mai mic și ceilalți aveau grijă de mine. Încerc și eu. M-am oprit deja. Ok. Să vedem, am tot activat. De plecat, pleci în scăriță sau? Am scos-o cumva. Am stat în gaz acolo. Mi-a luat ghidonul în toate părțile, da. Încercam să găsesc urmele lui Mani, însă motocicleta mă ducea unde voia ea. Nu mai eram stăpân pe situație. Și apoi a venit a doua trântă. Tot pe aceeași parte. Hai ce m-am obosit. M-auzi, Mani? Deși am căzut în nisip, a fost mai dureroasă decât prima. Șoldul mă durea mai tare acum. Mă pun acum să ridic. Stai acolo că... Zic stai acolo că încerc eu să-l ridic acum. De ridicat l-am ridicat. Ideea e să vă cum plec de aici.
Speram să ies singur din încurcătură, dar Mani era deja pe drum. M-a scos încă o dată din necaz. Aha. Venim acum. Ce faci cu aia? Am Kinga la mine, o leg cu Kinga pe... în spate. Ale nu se le lasă. Tu caută drumul cel mai bun spre ieșire, cel mai ușor. Asta fie greu, da? Hai pe partea asta, hai pe partea asta. E pe partea aia, prea sus aici. Ok. Rămâne de văzut cum ajung înapoi, cum ies din dune. Picioarele îmi erau moi și simțeam că îmi tremură genunchii. Căldura de afară vine peste 36 de grade și nisipul fierbinte au contribuit și ele. Mă simțeam epuizat. Hai să mă bag aici pe tare. În spatele meu, Mani tot adună din lucrurile care îmi cădeau din geanta ruptă. Cred că o să ocolesc un pic dunele. În ultimul moment, văd sărma ghimpată întinsă prin nisip. Trec razant pe lângă ea și sper doar să nu fac pană. Asta îmi mai lipsea acum. Vin acum, am ocolit un pic, că nu mai puteam prin dune. Nu! Ah! Am ajuns cu bine la băieți, în sfârșit. Minutele astea s-au simțit ca ore. Oi! M-a făcut praf. Gata. După toate astea, ne continuăm drumul. Mergem spre Bumal-Nedades, prin canioane, văi și serpentine. How many camel? How much camel for motor? You want check?
I give you some camels or some kasbah, some house, old house. Like there, you live in there. This is very color. You know this? You know this? Freedom. Son, take me one picture with your motor. Imediat după plecare, încep să regret că nu am cumpărat baticul acel albastru. Nici acum nu știu de ce nu l-am luat, dar știu sigur că într-o zi o să mă întorc să-l caut. Mergem mai departe printre stânci. Peisajul se schimbă atât de brusc încât, pentru câteva minute, am impresia că am ajuns pe Marte. Astăzi s-au întâmplat multe. M-am bucurat de nisip, m-am bucurat că am scăpat fără oase rupte. Chiar a fost o experiență intensă, iar restul drumului prin munți nu a fost cu nimic mai prejos. Acum am nevoie de puțină odihnă și de puțin timp să procesez tot ce s-a întâmplat. Am plecat spre Marrakech. Pe drum facem o oprire la Ait Ben Haddou, un sat fortificat vechi de aproape 800 de ani. Un loc protejat UNESCO, unde încă mai trăiesc câteva familii și unde timpul pare că s-a oprit. Marrakech e altfel. E aglomerație, zgomot, scutere peste tot. Eu sunt omul naturii, nu al orașelor, dar aici e ceva diferit. Haosul te lovește din toate părțile și totuși, într-un fel, chiar îți place. Aici avem și o zi de pauză. Nu era neapărat locul meu preferat pentru asta. Aglomerația mă obosește. Dar Bogdan ne-a dus în câteva locuri unde am mâncat incredibil de bine. Mâncăruri pe care, sincer, nu le-aș fi comandat vreodată și totuși mi-au plăcut enorm.
Plecăm spre Casablanca. De-a lungul drumului apar scene repetate, aproape simbolice pentru Maroc. Oameni călare pe măgari, de la bătrâni până la copii, deplasându-se în ritmul firesc al locului. Pentru unii, fericirea se găsește în simplitate, în rutină, în lucruri mărunte. Pentru mine, momentele acestea îmi amintesc cât de norocos sunt că pot vedea lumea de pe motocicleta mea, cu tot sentimentul de libertate pe care mi-l oferă. Facem și o oprire la cascada Ouzud, una dintre cele mai cunoscute cascade din Maroc. Ca să vezi cascada în toată splendoarea ei, trebuie să cobori o mulțime de trepte, pe care, bineînțeles, trebuie să le urci înapoi. Am ajuns în Casablanca. Aici, totul pare diferit de restul Marocului. Un oraș mare, modern, cu ritmul rapid pe care îl găsești în multe orașe europene. Desigur, există și aici locuri interesante de văzut, dar pentru mine, farmecul Marocului stă în altă parte, în drumurile simple, în pustiul deșertului și în viața autentică a oamenilor pe care îi întâlnești pe parcurs. Acolo simt cu adevărat esența acestei țări. Am plecat din Casablanca și ne îndreptăm spre Tanger. Aici o să dormim o noapte, iar în următoarea zi o să plecăm spre Tanger Med, de unde o să luăm feriul. It's okay. Încă nu-mi vine să cred că aventura asta se apropie de final. Totul a trecut incredibil de repede. Simțeam și oboseala drumului și un mic dor de casă, dar în același timp mă lovea și o tristețe greu de explicat. Băieții au fost o familie pentru mine în aceste 10 zile. Asta am simțit, iar acum urma ca fiecare să meargă înapoi pe drumul lui. Și știam deja că, în formula asta, în care am fost acum, e prima și probabil ultima dată. Să ai ocazia să-i prinzi pe Bogdan și pe Mani în același loc, în același timp și să călătorești cu ei, e ceva unic. Sunt tare recunoscător pentru asta. Prima mea experiență în Maroc, alături de ei, o să rămână cu mine pentru totdeauna. Rămâi cu bine, Maroc. Ne vom revedea cu siguranță, chiar dacă va fi în altă formulă.